Bună ziua și bine v-am regăsit astăzi la Despre afaceri și alte taxe. Astăzi despre afacerile pe platformele digitale și despre cum știe fiscul ce bani ați încasat și cum calculează ce impozitare de primit. Pe scurt, astăzi despre DAC 7, care sună ciudat și total necunoscut. Mai detaliat, despre obligația platformelor digitale de a raporta statelor din care fac parte acele persoane fizice sau acele persoane juridice care au încasat venituri prin intermediul lor. Această declarație DAC 7 va fi utilizată de toate statele europene prin intermediul fiscului pentru a crește gradul de conformare voluntară la plată. Ce înseamnă grad de conformare voluntară la plată? Înseamnă atunci când o persoană fizică sau o persoană juridică își declară din proprie inițiativă veniturile obținute și impozitele datorate. Cum se va verifica conformarea voluntară pe baza acestui DAC 7, care are o denumire atât de ciudată? Practic, obligația de declarare a tuturor persoanelor fizice care încasează bani prin platformele digitale apare pentru anul 2023 și deja aceste platforme digitale din Uniunea Europeană, din UE, au făcut-o și au încărcat în sistemul centralizat de date absolut toți beneficiarii veniturilor. Datele de raportare din platformă vor fi utilizate de fiscul din fiecare țară, dar noi vorbim acum despre fiscul din România, pentru a verifica valoarea sumelor încasate raportată la valoarea impozitelor declarate. Ce se întâmplă în cazul în care nu corespund? Ce se întâmplă în cazul în care fiscul constată că nu există declarare voluntară? Neplăcut, dar în momentul în care, pe baza datelor încărcate în sistemul de raportare de către platformele digitale privind veniturile încasate de persoanele fizice și juridice, raportat la datele declarate, se constată o neconcordanță majoră, fiscul va intra pe controle inopinate, inspecții fiscale sau controle documentare, care au două finalități posibile. Una din finalitatea posibilă este emiterea unei decizii de impunere prin care o persoană fizică sau o persoană juridică să fie obligată să plătească diferența de taxe nedeclarată, cu tot ceea ce înseamnă, cu dobânzi, cu penalități și mai ales cu penalitate de nedeclarare, sau cum să încep să îi spun așa ca să nu sune atât de dur? Sau a doua finalitate posibilă este o plângere penală pentru evaziune fiscală. Și pentru ca să întăresc faptul că nu glumesc asupra acestui aspect și asupra faptului că aceste date vor fi folosite pentru a verifica declararea impozitelor, este pe site-ul www.antifraudă.ro un comunicat din luna februarie în care se specifică că în domeniul ride sharing, adică în acel domeniu de activitate unde un autoturist personal este împărțit cu o altă persoană pentru a duce la destinație o altă persoană, s-a descoperit sau s-a stabilit sau s-a estimat o evaziune fiscală de 9 milioane de lei, sens în care s-a întocmit plângere penală. Deci cam atât despre generalități. Intrăm în chestii particulare, în chestii specifice, din care aș dori foarte mult să reușesc să transmit o informație concretă și utilă pentru dumneavoastră. Da, am spus că platformele digitale din UE vor raporta atât persoanele fizice, cât și persoanele juridice care încasează bani prin intermediul lor. Și acum, da, am spus persoane fizice. De ce am spus persoane fizice? Pentru că toate persoanele fizice care își închiriază apartamentele, casele, camerele pe platformele digitale gen Booking și Airbnb vor fi raportate în acest sistem. Și aceste persoane fizice datorează impozit pe venituri din chirii. Tot pentru persoanele fizice vor fi raportate tranzacțiile făcute din vânzarea bunurilor pe platforme ca de exemplu OLX, sau, ca să fie așa mai în spirit de glumă, fiscul estimează că aproximativ 400.000 de persoane din România obțin venituri de pe site-ul OnlyFans. Și aceste venituri sunt la fel de impozabile și la fel de declarate în acest DAC 7. În ceea ce privește persoanele juridice, acestea se vor regăsi raportate pentru aceleași tipuri de business-uri și de platforme. Cei cu ride sharing se vor găsi raportați de către platformele Uber și Bolt, cei care tranzacționează bunuri se vor regăsi raportați în platformele eMAG, de exemplu, sau Alibaba
din UE sau Amazon. Deci, practic, în acest moment există un sistem de raportare prin care orice platformă digitală pusă la dispoziția vânzătorului și a cumpărătorului pentru a intermedia tranzacții comerciale raportează într-un sistem la nivel de UE absolut toți beneficiarii care încasează aceste venituri prin intermediul platformei. Ce aș mai putea să adaug în plus aici? Obligația este atât pentru platformele din România, cât și pentru toate platformele stabilite în Uniunea Europeană, în UE și înregistrate fiscale în UE. Marketplace-urile intră sub aceeași incidență. Am folosit numele platformelor doar pentru a exemplifica și de a înțelege riscul fiscal la care sunt supuse în principal persoanele fizice, pentru că cele juridice au un grad ridicat de conformare la plată și de declararea a impozitelor și dacă persoanele fizice nu au știut, nu au bănuit, nu au avut date sau nu au fost suficient de instruiți astfel încât să știe că tot ceea ce încasează prin platformele Booking, Airbnb, prin platformele de tranzacționare gen OLX sunt venituri impozabile, o pot face până pe data de 25 mai 2024 când se depune declarația unică pentru veniturile realizate de persoanele fizice. Ce vreau să adaug la final, raportarea platformelor din România include atât vânzătorii persoane juridice, cât și vânzătorii persoane fizice. Am tot repetat pentru că am vrut să se înțeleagă. Ori și în plus, platformele digitale din România care raportează vânzătorii au obligația de a raporta inclusiv vânzătorii care au rezidență fiscală în România, adică toți cei care încarcă pe platformele românești produse sau servicii pentru vânzare vor fi raportați prin DAC 7 că au realizat venituri. Cu toate acestea, să sperăm că gradul de conformare va fi cât mai mare, că veți fi păziți de problemele cu fiscul și că veți plăti impozitele la timp. Mulțumesc frumos, o zi frumoasă vă doresc și ne vedem data viitoare!